Gata, nu le mai căra și le pune acolo. Maria, nu le căra mame și le du acolo, te rog eu. Că de acolo nu le vede doamna când le strânge. Mai auzit? Maria, ai auzit ce ți-am zis? Da, dar nu le pune acolo. Maria. Nu. Mai le arunc aici? Nu le arunci deloc. Nu! Mergem? Ia!